în stație la 104, m-am urcat în copac și am vrut să mă culc. Eram cu un prieten. Și așteptam autobuz și nu mai aștept niciun autobuz, eu vreau să mă culc aici. Și m-am urcat în copac, am prins o încrângătură bună, Tu te-ai odihnit un pic. m-am relaxat un pic și unul, frate, ce treaba avea, aștepta autobuzul, zice: dă-te, mai băiatule, jos de acolo! Dar ce ți-a făcut, omule? M-am dat jos, știi cum am dat jos? Asta e de arătat. Deci țipă tu la mine, da? Deci eu dorm. Dă-te, bă, jos de acolo! Gândește-te că au fost mai multe crânci. Deci m-am dat ca un ninja să-mi bat picioare, m-am dat ca un ninja jos la el. M-am pus în fața lui așa și stăteam cu mâinile, eram ca la western, frate. Știi ce am zis?